venit la o nouă explorare detaliată. Azi avem în față, mai multe surse. De la un vlog, site-uri oficiale, până la articole de călătorie, toate despre un loc aproape incredibil. Dubai Miracle Garden. Da, grădina aceea imensă. Exact. Ne-am propus cumva să extragem esențialul, știi? Cele mai utile informații și sfaturi despre grădina asta gigantică de flori, în mijlocul deșertului. Pare ireal, nu? O atracție care practic sfidează clima de acolo. Materialele astea pe care le avem arată nu doar culori, ci și multă inginerie în spate. E fascinant. Hai să vedem. Ce e de fapt? Cât de mare? Păi sursele oficiale zic că e cea mai mare grădină de flori naturale din lume, are peste 72.000 de metri pătrați. E în zona Dubailand. 72.000. E imens. Și florile, că am văzut cifre diferite. Așa e. Unele surse zic peste 150 de milioane de flori, altele menționează 45 de milioane de plante. Majoritatea petunii, se pare. E deschisă din 2013. Deci, da, o scară impresionantă oricum ai lua. Variația asta la cifre e interesantă. Poate depinde cum le numără, nu? Flori individuale versus plante întregi? Probabil. Dar, dincolo de cifre, impactul vizual cred că e cel mai puternic. Și întrebarea e cum reușești să menții așa ceva în deșert. Păi, din ce am citit, secretul e un sistem de irigare prin picurare. Foarte avansat. Da, și folosește ape uzate reciclate. Un ghid menționa, stai să văd, cam 750.000 de litri pe zi. E o soluție tehnică destul de ingenioasă pentru apă. Clar. Iar întreținerea pare să fie la fel de riguroasă. Ziceai că se schimbă aranjamentele... Da, sezonier, și într-un vlog cineva spunea, mi s-a părut interesant, că n-a văzut nicio frunză uscată. Nicio frunză. Wow, asta înseamnă o atenție la detaliu aproape obsesivă, aș zice. Și asta se vede și în atracțiile principale. Nu sunt doar frumoase, ci dețin și recorduri. Cel mai faimos e probabil avionul Emirates A380. Da, replica aia în mărime naturală. Exact. Acoperită cu peste 500 de milioni de flori și plante. A intrat în Guinness Book în 2016. Cea mai mare instalație florală. Și alegerea avionului probabil nu e întâmplătoare, nu? Legătura cu Dubai, cu Emirates? Sigur, e un simbol puternic. Pe lângă avion mai sunt și altele foarte populare pentru poze. Tunelul inimilor, castelul floral. Am văzut poze, da. Și tematici noi? Ai zis ceva de ștrumfi. Da, un articol recent menționa un sat al ștrumfilor. Deci se pare că aduc mereu ceva nou. Vor să fie, instagramabili, cum se zice. Și să bată recorduri, se pare. Așa e. Pe lângă avion, mai au recordul pentru cea mai mare grădină verticală din 2013 și cea mai înaltă sculptură din plante, un Mickey Mouse de 18 metri, din 2018. Mickey Mouse. Ok, interesant. Deci se reînnoiesc constant, asta pare să fie strategia lor, să aducă turiștii înapoi. Clar. Bun, să trecem la partea practică. Cineva vrea să viziteze. Ce e esențial de știut? Perioada, de exemplu. Foarte importantă. E deschisă doar, să zicem, din noiembrie până în mai. Mai precis, de la mijlocul lui noiembrie la mijlocul lui mai. Site-ul oficial chiar dă o dată de închidere. 31 mai 2025, pentru sezonul ăsta, vara e închis. Deci, vara exclus. Prea cald, bănuiesc. Da. Cele mai bune luni ar fi ianuarie, februarie, martie, aprilie, atunci e clima mai suportabilă. Și programul? De la 9 dimineața la 9 seara, luni-vineri. Și în weekend, sâmbătă-duminică, până la 11 noaptea. Și când e mai bine de mers? Dimineața? Seara? Majoritatea surselor recomandă fie dimineața de vreme, ca să eviți aglomerația și căldura mare, fie seara. Seara au și instalațiile luminate special, arată altfel. Ok. Biletele. Am văzut informații un pic diferite. Da. Prețul oficial pe site e 100 AED pentru adulți, dirham, moneda locală,
și 85 AED pentru copiii între 3 și 12 ani. Însă am văzut într-un vlog că se pot găsi și mai ieftin. Așa zicea, că a găsit o ofertă prin terți cu 35 AED dimineața, alt articol, mai vechi ce-i drept, menționa 45 AED. Deci, prețurile pot varia. Sau poate sunt oferte speciale. Merită verificat, deci. Poate direct la fața locului sau online pe mai multe site-uri. Da. Și rezidenții din Emirate au tarif special, dar trebuie luat de la ghișeu. Și cum ajungi acolo? Păi, o variantă ar fi metroul până la Mall of the Emirates, e o stație mare, și de acolo iei autobuzul RTA 105. RTA 105. Cam cât durează și cât costă? Autobuzul face cam 15-20 de minute și costă în jur de 5 AED. E destul de ieftin. Sau taxi, evident, dar e mai scump. Un sfat din vlog, apropo de autobuz. Da, că poate întârzia uneori și că unele automate de bilete pentru autobuz s-ar putea ceară cash. E bine de știut. Bun. Și odată ajuns, cât timp îți ia să vezi tot? Minim 2 ore, zic majoritatea. Dar dacă îți place să faci multe poze, probabil mai mult. Alte sfaturi? Încălțăminte comodă, bănuiesc. Obligatoriu. Și protecție solară, cremă, pălărie. Chiar și în lunile mai răcoroase, soarele poate fi puternic. Hidratare, asta e crucial. Deși parcă am citit că nu ai voie cu băuturi din exterior. Așa e regula parcului, da. Dar e foarte cald, totuși. Probabil găsești de cumpărat înăuntru. Sau, trebuie să te descurci. Și, evident, să respecti codul vestimentar local, umeri și genunchi acoperiți, în general. Ce facilități găsești acolo? Restaurante? Da, sunt restaurante, chioșcuri cu gustări, toalete, chiar și săli de rugăciune. Parcare există de asemenea. Prețurile la mâncare? Băutură? Probabil piperate. E posibil. O sursă menționa că sunt cam mari cum te-ai aștepta într-o zonă turistică. Același vlog mai zicea așa, neutru, că a avut experiențe diferite cu personalul prin Dubai de diverse naționalități și că poate fi aglomerat în transport. Sunt chestii subiective, dar utile ca idee. Ok. Deci, ca să sumarizăm, Dubai Miracle Garden e o realizare inginerescă spectaculoasă, o explozie de culoare și creativitate în deșert, atracții unice, recorduri. Exact. Și pentru vizită trebuie puțină planificare. Atenție la sezon, la orar, poate verificat prețul biletelor înainte și cum ajunge acolo. Și toate astea, cumva, ne lasă cu o întrebare poate mai profundă. La ce te referi? Păi, ce ne spune faptul că se creează și se întreține o astfel de grădină luxuriantă care depinde enorm de resurse, apă, energie, într-un climat deșertic? Ce arată asta despre ambițiile Dubaiului? Sau despre viziunea lor pe termen lung legată de natură, de sustenabilitate? E o întrebare bună. Foarte bună chiar. Arată ambiție. Clar. Poate o dorință de a demonstra că orice e posibil. Dar ridică și întrebări despre priorități și impactul pe termen lung. E o temă de gândire interesantă. Exact, o lăsăm așa, deschisă.